Bună seara, fetelor! Suntem la cursul de legislație sensul giratoriu. Da? Suntem as. Știți că s-a schimbat legislația în sensul giratoriu de acum 2 ani de zile? 2 ani și ceva? Știu. Da, ce s-a schimbat? Nu știți că s-a schimbat legislația? Păi știu că s-a schimbat, dar nu știu, adică, hai bine, nu mă mai băgam. Nu mai să par. De fiecare reușim să ieșim din sensul Fiți atenți. Ce? De fiecare reușim să ieșim din sensul giratoriu. Ați observat că mai nou, de câțiva ani de zile, au dispărut marcajele în sensul giratoriu? Nu mai e niciun marcaj. Am observat. Deci în sensul giratoriu interior nu mai e niciun marcaj. Ba mai mult, în foarte multe Adică orașe, nu mai sunt delimitate... nu mai e săgeți. Nu mai e Ok, săgeți. da. Da? Da. Ba mai s-a mult, schimbat. nu mai e săgeți în multe orașe, mulți nu le-au șters, dar urmează să le șteargă, nu mai e săgeți nici înainte de sensul giratoriu, să spună pe unde să mergi, să intri. Dar nu ești tont, știi? Corect, da. De asta zic. Tu, Adriana, ești cu mașina verde Da. și tu, Diana, cu mașina roșie. Ai Da? schimbat. Sau nu? De fapt, sunteți amândouă și sunteți șoferi și vă uitați, de fapt, da? într-o Nu, mașină. hai, suntem una, cum ai zis tu, una Ok, cu da. și una cu așa. Acum, Adriana cu mașina... Adriana, Da. tu ieși la a treia ieșire. Te rog frumos să iei mașina ușor și să ieși la a treia. 1, 2, 3. Bun, revin la loc. Deci așa e, așa faci tu, da? Da. Ok, Diana, tu ieși la prima. Păi nu e încadrată bine. Da, păi pe acolo te lovești cele. Vezi că aici e o linie și aici alta, da? Da. Cum? Asta e. Ok, Aici e alta? da. Păi sunt două benzi. Astea sunt benzi. Una, Ok, două, ok, da? ok, gata. Deci Ok, vin ați pe înțeles, da? aici. Hai amândouă în același Nu, timp. stai puțin. Vin aici. Lasă să iasă și ala prima. Da, aici încetinesc și... Păi hai să vedem. Hai. Acum, amândouă luați mașinile, Da, mergeți ușor, Deci eu câte am un a deget ca treia, să da? și văd, da? da. Eu merg cu a treia, în a treia ieșire eu, da? Da, mergeți cu aceeași viteză, nu una în față, una în spate, da? Hai, ieșiți. Așa? Ea Așa. trebuie să-mi dea prioritate, spun sigur, pentru că ea a schimbat banda. Da, deci eu mă asigur că schimb banda. Da, adică te asigur. Chiar dacă dar sunt- cred că nu te-ai încadrat bine de la bun început. Ce Dar nu puteai e tu vorba acolo? de încadrare, că s-au șters benzile. Acum, Adriana, tu zici că... Ia, veniți înapoi cu Păi mașinile. da, am cușcă pe circulație. Veniți înapoi cu mașinile. Păi da, dar eu poate sunt din alt oraș și eu nu știu sensul ăsta giratoriu. Dar nu contează că îl știi, dacă tu Deci, știi că faci stai dreapta, puțin așa. stai pe dreapta. Deci, Adriana, tu zici că... Tu cu mașina neagră zici că mașina roșie nu s-a încadrat bine. Acum, bun, dacă zici că s-au șters Păi nu, marcajele, nu s-a așa încadrat cred. bine, da? Sau Ok. chiar dacă s-a încadrat... Unde da, trebuia bine să încadreze? Deci, Păi ia... exact unde sunt eu, pe banda, pe prima bandă. Pe ea acolo a apucat și s-a trezit cu singuratorul în Păi, față. dar ia fi Nu-i atent. nimic, atunci Dar da, nici tu nu face ești bine. încadrată bine, da? Că Da, tu da. ai făcut încoace, te trebuia să te încadrezi în partea asta, dacă tu vii mai aproape de axul drumului, Ai nu? și tu dreptate. Corect. Nici eu, adică dacă aș fi făcut în mod... Deci- Păi, dar el m-a pus acolo, nu m-am încadrat eu. Deci niciuna, Iar n-am după făcut bine. vechile reguli, nu s-a încadrat bine, corect? Fiindcă După normal, vechile reguli. fiindcă normal, lumea nu știe. Și conducătorii auto nu dar știu. să știi că erau foarte multe confuzii din punctul ăsta de vedere. Exact ce mi-ai spus tu acum și ce am întâmpinat noi aici, spre exemplu. Că și eu eram de părere, eu o țineam pe a mea, că da, că ăla nu încadra bine, că n-are ce să caute acolo, că de fapt Acum ăsta te e întreb vinovat. eu. Dar de fapt ăsta nu e vinovat, pentru că ăsta e pe bani. De fapt, stai că Vă dacă întreb nu mai eu e pe acum. banda lui, cred că am Deci greșit fiecare eu. s-a încadrat greșit. Da, Da? am greșit După și eu, cred. regulile vechi. După regulile vechi. De ce spun după regulile vechi? Fiindcă acum nu mai există marcaje, nu mai există linii, săgeți în sens giratoriu. Cu alte cuvinte, te încadrezi pe unde vrei. Odată ce nu mai sunt marcaje, corect? Bun, da. Da? Bun. Așa. Fiindcă sens giratoriu e altceva decât o simplă intersecție unde faci înainte și la dreapta și la stânga și mai departe, da? Păi ok, atunci Așa. dacă nu mai sunt Dar- marcaje... Dar, dacă tu te duci, roșu face prima la dreapta și tu Da. te duci la a treia și roșu te lovește pe tine aici. Pe roșu schimbă banda, el Eu sunt trebuie vinovată. să se asigure. Foarte mulți ar spune acum, da, că este culpa comună. Fiindcă tu nu erai încadrată corect Eu sunt pe banda mea. și tu n-am nu făcut te-ai nimic. asigurat la Eu schimbarea n-am direcției schimbat. de mers. Păi ia, Da? În realitate, Eu în sunt realitate, mă pune pe mine vinovată. în realitate, singurul vinovat de aici este cel care nu respectă singura obligație acum în sensul giratoriu, și anume circulația pe benzi.
Și anume, ce înseamnă circulația pe benzi? Asigurarea. Când vrei să te duci de pe 2 pe 1 sau de pe 2 pe 3, da? Te asiguri că o poți face în siguranță. Adică dacă tu vezi că ai mașină în dreapta ta și ești pe banda 2, nu intri în ăsta, da? Ci lași pe ăsta să treacă, te oprești și după aia mergi, da? De câte ori nu vi s-a întâmplat în sensul cât mă claxonează giratoriu pe când mine. tu ești ăsta și îl vezi pe ăsta cum vine și îți stai așa Da, în față? de foarte multe ori. Da, de foarte multe ori. Și tot el se Asta e înfurie. problema, da. Explicația unora care nu cunosc noua legislație este următoarea. Ăștia sunt cei care nu cunosc noua legislație și spun așa: dom'le, eu l-am lovit pe ăsta, dar e vinovat el, fiindcă trebuia să iasă la întâia. Faptul că nu te-ai încadrat, faptul că, să presupunem, nu te-ai încadrat corect, este doar o simplă contravenție, pe care polițistul zice: ai vrut să ieși la a treia. Ce ai căutat pe banda 1? Trebuia să te duci pe banda 2. Și îți dă o simplă amendă. Da? Faptul că tu provoci accidentul intrând de pe banda ta pe banda celuilalt, că tu lovești, da? Tu lovești, ăsta merge pe banda lui, da? Da, exact, eu n-am schimbat nimic. Vinovat de producerea accidentului este mașina roșie. Celălalt poate fi maxim, atenție, vinovat de încadrare necorespunzătoare. Auzi, Da? dacă s-au șters marcajele acum din sensul giratoriu, care mai știm care cu ce benzi sunt? Păi banda Fiindcă acum, am dacă crezut s-au și eu șters, când a zis. nu, Adică mai puțin. benzile au rămas delimitate. Banda 1 este cea de la bordură, Da, totdeauna. banda 2, banda 3 este cea din interiorul sensului giratoriu, da? Din ax de aici, ălea sunt. Deci 1 e mereu bordura. Da? Dacă e banda 1 și banda 2, banda 1 e cea de lângă bordură, banda 2 e cealaltă, din interior. Acum, ce nu înțelege lumea? Legiuitorul ce a făcut? A făcut foarte simplu sensul giratoriu și a zis: băi, circulația pe benzi. Și anume, eu dacă sunt pe banda 1, spuneți-mi și mie, uite, voi sunteți conducători auto, da? Și nu sunteți din Sibiu și vreți să mergeți la Vâlcea, da? Chiar în Vâlcea. Ok, veniți aici, da? Veniți în sens giratoriu. Da. Nu scrie Sibiu în dreapta, ți arată stânga, da? Ești pe banda 1. Ți arată Sibiu stânga. Stânga și ți arată Sibiu ieșire. Deci, practic, te întorci, corect? Da. Spuneți-mi și mie, cu ce ești tu de vină că nu ai știut unde să te încadrezi, să vină polițistul la tine să zică: păi, doamnă, dacă mi-ai făcut la a patra, ce căutai pe banda 1? Păi, doamne, eu știu pe unde mi-arată mie Sibiul. Deci tu nu poți să prevezi de aici că Sibiu este la a patra sau la a doua, corect? Aici e logic. Da? Și atunci nimeni nu te poate sancționa pe tine că te-ai învârtit în sens când tu voiai să ieși la Sibiu. Da? Cu alte cuvinte, legiuitorul s-a gândit așa. Și așa e în toată Europa. Singurul lucru de care ții cont e circulația pe benzi. Da? Și anume, nu ai voie să te învârți într-una în sens, fiindcă este contravenție, nu ai voie. Da? Dacă și alergi în sensul să faci, să derapezi cu mașina sau accelerezi și așa mai departe, se suspendă permisul fiindcă e conducere agresivă și nici nu ai voie să te învârți acolo, să încurci circulația. Este sancțiune. Dar faptul că tu de pe prima bandă ieși la a treia sau la a patra, te învârți. normal că te învârți. Doar nu o să te opri, doar nu o să dai cu spatele, stai, domne, că de fapt, dar ce poți să faci? Să te învârți, poate te învârți de 3 ori până. Păi nu, n-ai voie să te învârți de bună știință, adică să vrei tu să te învârți. Aia nu, dar păi și poate dacă ești mai îngust la mine, Da? te învârți și de 5 N-ai voie să te învârți. Da? Dar faptul că tu pe banda întâi vrei să ieși pe a treia ieșire sau pe a patra, legea nu interzice. Am înțeles de ce am răspuns corect. Da? Acum vor spune foarte mulți oameni, vor spune foarte mulți în comentarii: păi, domne, mă învârt acolo, blochez. Nu există așa ceva. Da? Astea sunt supoziții. Așa spune legea, este foarte simplu, așa în toată lumea. Fiecare își păstrează banda lui și iese unde crede de cuvință, unde dorește el. Mai ești, te mai odihnești, intri iarăși până... Nu, fiți atenți, atenție mare. Acum, da? Spune cineva: păi și dacă e coloană pe banda 1, eu ce fac pe banda 2? Aștept? Normal că aștepți. Ce, în trafic nu aștepți? Aștepți când te lasă unul sau când prinzi momentul și ieși. Dar de regulă cel mai bine ar fi, dar legea nu interzice să ieși de pe banda 2 direct, da? Din sensul giratoriu, ar fi cel mai bine să ieși înainte de a ieși să fii pe banda 1 cu o lungime de intersecție, să zic așa. Nu din scurt, așa. Da? Adică să nu ieși de pe banda 2 sau 3 direct, ci, de exemplu, ai intrat aici, ești pe banda 2, eu vreau să ies aici, da? Sunt pe banda 2, mă încadrez de aici și sunt singur și ies aici, nu mai dau prioritate nimănui. Da. Da? Dacă s-a înțeles, dați-mi un comentariu, dați-mi mai departe.